Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal în care, stați puțin, o să ne jucăm șmecheria noastră de joculeț Transformers Angry Birds, pentru că mi-a plăcut jocul, am zis să fac și eu al doilea episod. Nu am eu așa mult chef nici să stau pe telefon, dar acum filmăm, pentru că nu mă deranjează așa tare dacă ar fi să filmez și eu, pentru că nu mă deranjează așa tare. De ce m-ar deranja? În timpul în care nu am mai filmat, să-i zic, am făcut rost de niște de-aștia și am completat paginile. Da, ați auzit bine, am totul din joc, în afară de cel nou care nu s-a adăugat, de fapt, ba da, s-a adăugat, în afară de, stați puțin, nu reclame. Nu avem voie cu reclame pe YouTube, ok, am primit pe Cliff Jumper. În afară de acesta albastru, cel nou, și să-i zic, Nalitica o cheamă, uitați, 750 și noi nu avem atât de mulți lilieci. Hai să dăm și noi un match ca băjeții, îl luăm pe cel mai bun al nostru de 3 steluțe. Mă întreb și eu ce face asta de 3 stele, naveta asta spațială care am luat-o noi acum. Sunt și eu curios așa, na, că nu știu. Că e dat 3-lea, e gen 3 stele. Ieri am făcut și o rost de ăștia. Nu uitați de like, subscribe dacă vă place ce fac pe canal, pentru că o să mai urmeze multe chestii de genul. Și eu față de alți youtuberi mai populari, dacă îmi dați sugestii, nu știu, să filmez jocul ăla cu tărică, eu chiar o să filmez, dacă și mie îmi place și cum mie îmi plac mai majoritatea jocurilor, probabil o să filmez. Și diferența dintre mine și un youtuber mai mare ar fi faptul că eu nu am atâtea comentarii și nu sunt atât de asaltat ca un youtuber cunoscut, știi? Dar eu pot să fac în felul următor. Că eu pot să citesc comentariile, pentru că nu sunt atât de popular să am zeci de mii și milioane și chestii, știți? Nu știu ce face naveta asta, mă jur că nu știu. Habar nu am. Am de viață. Pe asta e prea OP înseamnă. Du-te, roboțel. Hai că mai fac eu ceva. O, hai să ne dă viață, că nu mai avem. De fapt, da, mai avem. De ce ne-am dat viață acum? Pentru că păstrăm pentru mai târziu. Ok, nu știu de ce vorbesc ca un bețiv. Am greșit. Hai că am terminat și în emisiunea. Ne aștepta și red alert la ușă. Și na, voi ce mai faceți? Sunteți ok? Dacă nu ați văzut ultimul... Hai, lasă-mă așa. Acum las. Dacă nu mi-ați văzut ultimul videoclip de pe canal cu un unboxing, uitați-vă la el, pentru că am făcut un unboxing foarte, foarte mișto, după părerea mea. Stați puțin. Sau, lasă. Vreau să fac ceva. Da, și nu știu. Sper că v-ați uitat la unboxing. Nu vă spun ce se întâmplă în unboxing ca să nu vă mai uitați sau chestii de genul. Eu de-abia aștept să vă uitați cine se va uita. Și cine se va uita, cine îmi dă, să-i zic, like și subscribe și lasă și un comentariu la videoclip, va primi inimioară de la mine. Și dacă filmează și el pe YouTube, îi fac și lui promovare. Adică, știu că o să ciuda promovare la 7 abonați, dar totuși.
Chiar dacă 7 abonați nu e un număr uriaș, și chiar dimpotrivă unul foarte mic, ajută, de ce n-aș ajuta? Pentru că dau și eu din puținul meu pe care l-am pe YouTube să ajut și pe alții, pentru că m-aș bucura să ajut, știți? M-aș bucura. Ne jucăm cu Nemesis Prime și după câte vedem, ne descurcăm foarte bine. Ce m-am speriat degeaba. Ăsta chiar cade pe noi. Yeah. Păi ar cam fi o idee să facem și noi rost de un ăla de... Aoleo, ce lag avem! Ce rău îmi pare pentru leg spike-ul ăla. Pare foarte rău pentru leg spike-ul ăla micuț de acolo. Du-te! Și du-te, și du-te, și du-te, și du-te, și du-te, și dăm viață, și... Da. Păi, spuneți-mi în comentarii ce joc o să mai filmez, pentru că nu am idei. Bine, dacă aș sta să mă gândesc, aș avea, dar sunt câteva plictisitoare de filmat până la urmă. Și azi, la ora... la ce ora să postez? Cred că azi pe la 3:30, 4 o să apară episodul de Minecraft ca pușcăria și episodul 7, pentru că n-am mai filmat de ceva timp Minecraft. Și poate filmăm și un mod, da, n-ai zice că n-ar fi o idee. Și nu știu ce mai filmat, ce serii mai am și eu pe canal. Cam atât, nu? Minecraft mod showcase, ăsta și Minecraft-ul ăla. Ok. E ok. Momentan îmi administrez seriile astea și după poate mai vedem ce mai pot să fac. Perfect! Avem reclame. Tot ce ne trebuia. Știu că par puțin somnoros, doar că nu știu, mi-e cam să filmez și un episod nou pe canal, doar că da. Bine, m-a enervat foarte tare episodul cu unboxing, pentru că încercam să-i pun intro, să paste și n-am destul spațiu și e o poveste lungă și m-a enervat episodul ăla la edit și chestii, deci vă rog să vă placă episodul ăla de fapt nu pot să vă rog să vă placă. Vă rog frumos să vă uitați la el și n-am. Pentru că de la video ăla, nu știu, nu prea mai am poftă deloc să filmez, deci deloc. De la încercarea mea de editare cu un intro și îmi pare rău că acest videoclip cu unboxing nu are intro. Da, nu are intro-ul pe canal. Îmi pare rău, dar nu am putut. Din păcate. Dar pe viitor, la videoclipuri, vloguri, da? O să încerc să fac să meargă. Să pot să pun intro. Dar acum n-am ce să mai zic. Nu am ce să mai zic. Primi și un e-mail. Cine e ăsta? Că nici nu știu cu care mă joc eu acum, că nici nu mai știu. Domestru de bol, domestru de bol.
El primo is here. It's a here. Ah! Wow, oh my god. Oh my god. Uneori când mă mai... Oh, sorry. Uneori pentru unele momente când mă joc, uit că filmez, efectiv. Deci uit că filmez. Ca acum 2 secunde. Am uitat că și filmez. Adică, na. Cât am filmat? 10 minute până acum. Încercăm să am nimerit și eu la fix. Nu-i prea bine. Nu-i prea bine deloc. Hai, man, pe bune! Shit! Oh my god! Băi, e bine că l-am pe țăranul ăsta, pitic. Nu mai trageți, că... Oh my god! Ăștia trag ca nebunii și îmi fac mie lag pe video. No! Lagul măsii. Aolo, cât lag am avut acolo. Oh my god, îmi cer mii și milioane de scuze pentru lagul de acolo. Deci, oh my god, cât lag am avut acolo. Nu pot să cred așa ceva. Deci, nu pot să cred așa ceva. Nu pot. Simt obosit. Ok, noi să ne mai plângem, că ne-am plâns destul. Da. Și spuneți-mi în secțiunea de, știți voi ce, de comentarii, care este jocul vostru preferat, pentru că sunt curios. Și vreau să aflu. Eu nu am un joc preferat momentan. Wow! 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 Ce mă uimește jocul ăsta când vine vorba de lag și să filmez în 720 de FPS-uri. Dispari. Dispari. Dispăreți, grașilor. Dun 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 dun. Ne-am întors pentru că ne-am uitat la o reclamă pentru a ne dubla ăia. Pentru că da. Ce lag. Ok, păi cam atât a fost și cu acest videoclip. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!